Președintele Academiei de Științe a Moldovei, Gheorghe Duca, este criticat de către colegii săi. Mai mulți academicieni au reclamat managementul defectuos al instituției. Anterior, Curtea Supremă de Justiție a constatat că funcționarul s-ar afla în conflict de interese în procesul de gestionare și distribuire a banilor, terenurilor și altor bunuri ce îi aparțin Academiei de Științe. În timp ce majoritatea savanților moldoveni se confruntă cu sărăcia, președintele Academiei de Științe, care se află în acest post de 12 ani, o duce boierește. Gheorghe Duca deține o casă de lux într-un cartier select din centrul capitalei, dar și alte proprietăți valoroase atât în Republica Moldova, cât și peste hotare. O parte din averi și venituri nu a fost inclusă în declarația cu privire la venituri și proprietăți, fapt constatat de către Comisia Națională de Integritate în 2014. Mai mult, CNI a stabilit că Gheorghe Duca a încălcat regimul juridic al conflictului de interese atunci când a transmis în gestiunea Universității Academiei, condusă de soția sa, Maria Duca, peste 100 de hectare de teren, un bloc administrativ și o cafenea. Gheorghe Duca nu a fost de acord cu decizia CNI, așa că a contestat-o în instanța de judecată. În data de 14 decembrie 2016, Curtea Supremă de Justiție a respins recursul lui Duca. Deși instituțiile statului au constatat abateri grave de la legislație, precum și managementul defectuos al Academiei de Științe, Gheorghe Duca și-a păstrat funcția. Președintele este îngrijorat de starea de lucru din cadrul Academiei de Științe. Această îngrijorare este determinată în special de suspiciunile care planează de integritate asupra conducerii Academiei de Științe, în special a domnului președinte Academiei de Științe. La moment, societatea cunoaște că există o serie de probleme, există inclusiv o decizie, o hotărâre a Curții Supreme de Justiție, care ridică o serie de întrebări referitor la posibilitatea aflării domnului Duca în fruntea Academiei de Științe. Și oamenii de știință sunt nemulțumiți de activitatea lui Gheorghe Duca. Mai mulți cercetători științifici și academicieni au sesizat președinția în privința unui concurs pentru alegerea membrilor titulari și membrilor corespondenți ai Academiei. În opinia lor, procesul a decurs cu grave abateri de la prevederile statutului și regulamentului Academiei. Trebuie să fie respectată această procedură. Adică secția anunță care sunt locurile vacante, Consiliul Suprem acceptă acest lucru și scot locurile acestea vacante la concurs. Respectiv, timp de o lună de zile, doritorii își înaintează candidatura dacă respectă cerințele față de un astfel de concurs. Dar cum poți să înaintezi documentele la un concurs dacă procedura de anunțare a lui a fost făcută cu încălcarea legislației în vigoare? Academicienii care au fost la noi, fără îndoială, au mai multe suspiciuni la corectitudinea procedurii de alegere și, fără îndoială, ei pun sub semnul de îndoială că însăși concursul va fi unul obiectiv. L-am sunat pe Gheorghe Duca pentru a-i oferi dreptul la replică, însă acesta nu a răspuns. Reprezentanții acestei instituții au confirmat însă că membrii comunității științifice au păreri divergente privind modalitatea organizării concursului. Au parvenit câteva opinii din partea membrilor comunității științifice ce vizează specialitățile, pentru că în varianta actuală secțiile de știință au aprobat specialități mai largi, iar solicitările parvenite din partea comunității științifice ca specialitățile să fie mai înguste. Pentru a evita contestarea ulterioară a concursului, președinția propune anularea acestuia și organizarea repetată în conformitate cu procedurile legale. Președinția a ieșit cu inițiativa ca concursul în cauză să fie stopat. Să fie petrecute, mai ales că s-au declanșat cu încălcarea procedurii, ca să nu aibă de suferit inclusiv și cei care pe viitor vor putea câștiga acest concurs. Pentru că concurenții lor vor putea contesta foarte leger rezultatele concursului.
De asemenea, la inițiativa șefului statului va fi creat Consiliul pentru Știință și Educație pe lângă președinte. Decizia vine după ce Igor Dodon s-a întâlnit cu un grup de academicieni și oameni de știință din țară. În cadrul ședinței, reprezentanții Consiliului Național pentru Acreditare și Atestare l-au informat pe șeful statului despre tentativele de modificare a statutului instituției. La rândul său, Igor Dodon și-a exprimat îngrijorarea față de situația tensionată de la Academia de Științe a Moldovei, determinată de acțiunile ilegale ale conducerii instituției.